Haideți să lăudăm pe Domnul prin cântarea care spune: harul ce curge din Golgota m-a mântuit, m-a fericit. Aici Hristos a fost morții dat. Păcatul meu, El l-a ispășit. Binecuvântat să fie Domnul. Haideți să cântăm împreună. Harul ce curge din Golgota m-a mântuit, m-a fericit. Aici Iisus a fost morții dat. Păcatul meu El l-a ispășit. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe pentru Dumnezeu m-a împărcat. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe pentru Dumnezeu m-a împărcat. Apostolile al meu păcat, ce m-a lăsat, m-a chinuit, dar la Iisus am alergat. El mi-a dat pace și m-a iubit. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe veci cu Dumnezeu m-a împărcat. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe veci cu Dumnezeu m-a împărcat. Cu dragul meu astăzi ești chemat la acest har ce ești un dar. Pleacă genunchii și inima, îl vine până că e al tău. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe veci cu Dumnezeu m-a împărcat. Harul, harul, harul e darul nemeritat. Harul, harul, pe veci cu Dumnezeu m-a împărcat. Slăvit să fie Domnul. Amin. Aș dori să deschidem împreună la pagina 1123 din Sfânta Carte din Biblia. La 1 Corinteni, capitolul 13. Și aș vrea să citesc între capitole. Dragostea. Chiar dacă ați vorbi în limbi omenești și îngerești și n-ați avea dragoste, sunt o aramă sunătoare sau un timpal zângănitor. Și chiar dacă aș avea darul prorociei și aș cunoaște toate tainele și toată știința, chiar dacă aș avea toată credința așa încât să mult și munții și n-aș avea dragoste, nu sunt nimic. Și chiar dacă mi-aș împărți toată averea pentru hrana săracilor, chiar dacă mi-aș da trupul să fie ars și n-aș avea dragoste, nu-mi folosește la nimic. Dragostea este îndelung răbdătoare, este plină de bunătate. Dragostea nu schiznuiește, dragostea nu se laudă, nu se umflă de mândrie, nu se poartă necuvincios, nu caută folosul său, nu se mânie, nu se gândește la rău, nu se bucură de nelegiuire, ci se bucură de adevăr, acoperă totul, crede totul, nădăjduiește totul, suferă totul. Dragostea nu va pieri niciodată. Prorociile se vor sfârși, limbile vor înceta, cunoștința va avea sfârșit. Căci cunoaștem în parte și prorocim în parte, dar când va veni ce este desăvârșit, acest în parte se va sfârși. Când eram copil, vorbeam ca un copil, simțeam ca un copil, gândeam ca un copil.
Când m-am făcut o mare, am lepădat ce era copilăresc. Acum vedem ca într-un oglindă în chip întunecos, dar atunci vom vedea față în față. Acum cunosc în parte, dar atunci voi cunoaște de plin. Așa cum am fost și eu cunoscut pe deplin. Acum, dar rămân acestea trei: credința, nădejdea și dragostea. Dar cea mai mare dintre ele este dragostea. Slăvit să fie Domnul! Fără credință nu vrem să fim plăcuți Domnului. Iar fără dragoste suntem nimic. Fără credință și fără dragoste nu putem să ne bucurăm de o nădejde vie. Așa cum scrie în 1 Petru, capitolul 4, versetul 8, mai presus de toate să aveți o dragoste fierbinte unii pentru alții. Că dragostea acoperă o sumedenie de păcate. Trăim vremuri în care părinții cu copiii nu se mai înțeleg. Am auzit de curând că eu, în domeniul electricității, mi-a zis cineva că tatăl l-a debranșat pe fiul, l-a tăiat de la lumină și i-a lăsat pe nepoți și pe fiul lui fără curent electric. Vă dați seama că e greu. Noi am avut toate acestea la discreție, dar când se mai lua curentul sau așa, ne gândeam, bă, dar ce greu e să trăiești așa, fără curent și fără lumină. În Proverbe, capitolul 10 cu 12, spune că ura stârnește certul, dar dragostea acoperă toate greșelile. Domnul să ne dea putere să avem dragoste unii pentru ceilalți. Amin. Să nu ne mai uităm cu ură la ceilalți, să iubim așa cum sunt, că așa a lăsat Dumnezeu. În 2 Timotei, capitolul 2, cu versetul 24, la pagina 1170, spune că și robul Domnului nu trebuie să se certe, ci să fie blând cu toți, în stare să învețe pe toți, plin de găduință răbdătoare. Amin. În timpul acestea, răbdarea nu prea mai este. Și de obicei ne enervăm foarte repede, sărim ca prinși foarte repede. Înainte eram o persoană colerică, eu mă agitam imediat când mi se părea că mi se face o nedreptate. Și îmi făceam dreptate cu cum știam eu. În Apocalipsa, capitolul 2, versetul 4, ne este scris că Îngerul spune bisericii din Efes că și-a pierdut dragostea dintâi. Oare și noi ne-am pierdut-o? Trăim vremurile din urmă. Și Domnul să ne ajute ca să revenim la dragostea dintâi, fără să fim dugoși, fără să fim certăreți. Și în 1 Corinteni, capitolul 16, cu versetul 14, este scris că tot ce faceți să fie făcut cu dragoste. Domnul să ne ajute, slăvit să fie. Amin. Aș vrea ca în rugăciunea următoare să rugăm pe Dumnezeu să ne dea dragostea dintâi, să ne iubim unii pe ceilalți așa cum El ne-a iubit pe noi. Și în partea a doua a rugăciunii am și o rugăminte la noastră. În dimineața aceasta se află printre noi și fratele meu care m-a spus acum 2 luni despre el, care are probleme cu acele jocuri. Să vă rugați ca pentru noastră. Amin. Domnul să-l aducă în fiecare duminică la biserică și în miercurea. Aleluia. Și să asculte cuvântul Domnului că El este Sfânt. Aleluia. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, Tu să scapi de păcat, sarcină, prin sângele sfânt al lui Isus. Vrei să învingi răul din inimă doar prin sângele sfânt al lui Isus. De ce? Refrenul spune, pentru că e puterea ce minuni face. Cine? Sângele mielului. E puterea ce minuni face în scump sângele al lui Isus. Binecuvântat să fie Domnul. Haideți să cântăm împreună. Prin sângele sfânt al lui Isus.
după ce adânc te dăruiești și în inima lui Iisus peste vremi aceeași ești. Și refrenul spune, El în cer ne va deschide poarta de mărgăritar, dar este o condiție, să iubești. Acolo nu se intre decât prin dragoste. Aleluia! Dacă nu iubești, ți se va închide poarta. Spălați prin al său sânge, vom păși salvați prin har. Și astăzi suntem la masa Domnului și avem posibilitatea să spălăm haina noastră. Și dacă n-ai spălat-o până în această dimineață, primește pe Iisus Hristos, dragostea aceasta care vrea să umple și inima ta și inima mea. Slăvit să fie Domnul! Haideți să cântăm împreună! Dragoste vină scumpă, ce adânc te dăruiești, și inima lui Iisus peste vremi aceeași ești. El ce ne va deschide poarta de mărgăritar.
refrenul cântării acesta. Dragoste divină schimbă, ce adânc ne dăruiește. Și în inima lui Hristos, peste vremea același. El în cer ne va deschide poarta de mărgăritare. Știți care e mărgăritarul care este în cer? Domnul Iisus Hristos. Aleluia. Știți pilda cu comora ascunsă? Orice om care îl găsește mărgăritarul acesta spune că vinde tot ce are și se duce să cumpără de bucuria acestui mărgăritar. Facă Domnul ca în dimineața aceasta dragostea lui Iisus, așa cum ne îndemna fratele David, să crească tot mai mult în inima noastră. Amin. Orice lucru vom face în viața aceasta, dacă nu vom face cu dragoste, nu se va întâmpla nimic. Orice rugăciune, dacă nu vom face cu dragoste fierbinte, nu se va întâmpla nimic. Orice cântare, dacă nu va fi cântată din pasiune și din dragoste, nu se va întâmpla nimic. Orice predică și orice lucru și orice cuvântare, dacă nu este dragostea mea, nu se va întâmpla nimic. Pentru că însuși Dumnezeu e dragoste. Și cuvântul acesta nu e anunț, este cuvântul lui Dumnezeu și dragostea Lui prin Duhul Sfânt a fost împărțită în inimile noastre. Deschideți inima în dimineața aceasta și lasă dragostea Duhului Sfânt să intre în inima ta. Cântă împreună. Poate nu cunoști cântările, dar versetele sunt afișate. Cântă, deschideți inima. Spuneam fratele David să ne rugăm pentru Alex. Să ne rugăm pentru Alex. La sfârșitul zilei vom face o rugăciune în mod special pentru Alex. Și noi credem că Dumnezeu dar până la urmă vor rămâne acestea trei. Dragostea, trebuie să facem o rugăciune cu dragoste, o rugăciune cu credință și o rugăciune cu nădejde că Dumnezeu ne va asculta rugăciunea și va da izbăvire. Și El va mărturisi cu gura Lui că aici există o mână de oameni, o comunitate de oameni care pun suflet și se roagă pentru sufletele pierdute. Dacă vreți să învățăm în dimineața aceasta ceva de la Domnul Iisus Hristos, El a fost singurul care ne-a dat pilda aceasta. O venit în lumea aceasta, ce să facă? Să aducă înapoi tot ce era pierdut. Alex, nu ești pierdut. Ești în casa lui Dumnezeu. Aleluia. Toți care ați ales în dimineața aceasta să fiți în locul acesta, nu sunteți pierduți. Și aici este dragostea lui Dumnezeu manifestată. Prin cântare, prin jertfa de la cruce, prin ceea ce dăruim fiecare dintre noi. Domnul să ne ajute să fim o familie unită. Amin. Mai departe, fratele Adi ne va motiva din nou la rugăciune și ne va ruga Domnului. Și îmi doresc din toată inima ca astăzi să avem o zi plină de bucurie. Fiți bucuroși, pentru că suntem în casa lui Dumnezeu. Fiți bucuroși că suntem sănătoși. Chiar dacă alții suntem mai bolnavi, poate în trupurile noastre. Fiți bucuroși că Domnul este aici. Și Dumnezeu astăzi ne va curăți. Prin sângele Lui ne va curăți. Și spălați prin al Său sânge. Vom păși salvați prin har. Niciunul nu stăm astăzi în picioare. Și nu avem religie să ne apropiem de sângele Lui. Dar avem harul care s-a deschis din cer. Să putem astăzi să fim mai buni. Cina Domnului înseamnă multe lucruri. Și la momentul potrivit vom învăța ce înseamnă cina Domnului. Cina Domnului mai înseamnă și, dacă vreți, încurajare. Astăzi poți să fie o încurajare pentru cel de lângă tine. Uite-te în jurul tău, poate îl vezi că e supărat și trist. Dă-i un post și spune că te rogi pentru el. Spune-i să zâmbească. Spune că Iisus îl iubește. Cina Domnului asta înseamnă. Cina Domnului înseamnă unitate. Cina Domnului înseamnă multe lucruri. Dar la momentul potrivit vom învăța lucrul acesta. Haideți să, în continuare, să ne deschidem inima. Fratele Andy m-a rugat la următoarea rugăciune. Amin. Slăvit și binecuvântat să fie Dumnezeu. Spunea fratele Gole că în dimineața aceasta am câștigat încă o luptă. Faptul că suntem în casa lui Dumnezeu înseamnă că auzim glasul lui Dumnezeu. Și glasul lui Dumnezeu ne cheamă pe fiecare în parte. Și pentru asta le mulțumim. Dimineața aceasta vă spun, frați și surori, ca binecuvântat să fie Dumnezeu. Tatăl Domnul nostru Iisus Hristos. Părintele Durerilor și Dumnezeu orice mânghieri care ne mângâie toate în cazurile noastre. Pentru că prin mângâierea cu care noi înșine suntem mângâiați de Dumnezeu să putem mângâia pe cei ce se află în vreun necaz. Pentru aceasta îi mulțumim Dumnezeu. Te chema să fii mădulare în trupul lui Hristos și pentru asta vă mulțumesc, frați și surori, pentru rugăciunea dumneavoastră. Căci am simțit rugăciunea dumneavoastră. Mulțumesc Domnului că și tatăl meu a răspuns bine la tratamentul care i s-a administrat. Și astăzi este un centru în care se poate
oferi îngrijirea de care are nevoie cu adevărat. Și a acceptat acest lucru și a venit de bunăvoie și mulțumim Domnului pentru aceasta. Mulțumim să fie adus Dumnezeu care ne poartă totdeauna în cadrul Său, de iubirea Lui Hristos și care răspundește prin noi în orice loc mireasma cunoștinței Lui. Faptul că ne rugăm unii pentru ceilalți, împlinim cuvântul lui Dumnezeu. Și pentru aceasta ne arătăm dragostea lui Dumnezeu pentru aproapele nostru. Astăzi suntem în casa Domnului și o să ne apropiem în curând de trupul și sângele Dumnezeu. Și o să ni se explice la momentul potrivit ce înseamnă acest lucru. Însă dimineața aceasta, frate și sură, vă îndemn să ne cercetăm fiecare dintre noi. Aseară mi-a trimis fratele Filip mesaj, dacă pot să slujesc dimineața aceasta și a spus, frate Filip, trebuie să rezolvă o problemă. Dacă nu rezolvă această problemă, nu pot să slujesc dimineața aceasta. Și mulțumim Domnului că mi-a dat biruință. Mulțumim Domnului că dimineața aceasta mă pot apropia de trupul și sângele lui Dumnezeu. Și aceasta, frați și surori, nu prin meritele noastre, ci prin faptul că Domnul nostru Iisus Hristos, prin jertfa Lui, sunteți socotiți, neprihăniți fiecare dintre noi. Deci mare putere a legăciunea cel neprihănit. Nu prin puterea noastră, ci prin jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. De aceea, dimineața aceasta, plecați pe genunchi să veniți înaintea Domnului, așa cum suntem îndemnați în 1 Corinteni, capitolul 11, versetul 31. Dacă ne-a judecat singur, n-am mai fi judecați. Dacă nu suntem judecați, suntem pedepsiți de Domnul ca să nu fim osândiți odată cu lumea. Haideți mai întâi de toate să facem o cercetare în dreptul nostru, în dreptul fiecare dintre noi. Ca să ne putem apropia de trupul și sângele Dumnezeu. Ca să putem face această cu curăție de inimă și mulțumim Domnului pentru toate. Ne plecăm pe genunchi și ne rugăm înaintea Domnului. Amin. Între Dumnezeu și tine. Între Dumnezeu și tine nu se află niciun om. Nici vreun munte, nici vreo vale, nici vreo casă, nici vreun pom. Aleluia! Între Dumnezeu și tine nu sunt nici vorbe, nu sunt nici fapte. Nu sunt nici piedici, nici ursite și nici vise spulberate. Între Dumnezeu și tine este doar inima ta, care are pentru el un răspuns. Ori nu, ori da. Înainte de a cânta, se spune aici de mărturie și spunea fratele Laurențiu, zic, ieși și spune. Și a spus, nu ies că mi-e rușine. De dimineață spunea fratele Laurențiu, zice, frate Filip, Dumnezeu ne-a ascultat rugăciunile. Amin. Dumneavoastră puteți să spuneți aleluia. Împreună cu noi. Miercuri seară am rămas la repetiții, așa după cum Dumnezeu ne-a dat putere să putem face lucrul acesta. Și la final ne-am rugat. Ne-am rugat pentru tineri, ne-am rugat unii pentru alții, ne-am rugat pentru cei ce lipsesc, ne-am rugat pentru cei ce nu au mai venit sau nu mai vin la casa lui Dumnezeu. Și în timp ce ne rugam, am zis Domnului și împreună cu tinerii, Doamne, vreau ca duminică fratele Viorel și cu sora Mirabela să vină în casa lui Dumnezeu. Și azi dimineață când au intrat în casa lui Dumnezeu, Laurențiu nu mai putea de bucurie. Și i-a fost rușine să mărturisească. Dar să știți, frați și surori, că ne-am rugat. Ești în dimineața aceasta aici și spui că ai venit la întâmplare. N-ai venit la întâmplare. Ai venit pentru că noi ne rugăm. Și să țineți minte că Biserica Elim se roagă. Se roagă pentru cei ce nu sunt între noi și ne urmăresc. Se roagă pentru cei ce lipsesc. Se roagă pentru cei ce stau nepăsători. Dumnezeu ascultă rugăciunea. Binecuvântat să fie Domnul. Ne-a ascultat cu primarul, ne-a ascultat cu iarna, o nins, ne-am rugat în martie și lista poate continua. Ne vom ruga și ne rugăm mai departe ca Dumnezeu, frați și surori, să binecuvinteze sufletele noastre. Fratele George din New Jersey, fratele George Crețan, vă transmite salutări, har și pace, binecuvântări din partea lui Dumnezeu. Domnul să vă binecuvinteze. Haideți să cântăm împreună. Harul de pe cruce, de tot ce-a făcut rău, s-a pocăit îndată și-a fost născut nou. Și eu îl har odată, la moarte o sândit, am fost adus la viață, de-al meu s-o stupit. Fiind atât de mult Tatăl ne-a iubit, că a dat la moarte
Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Da, să fie Domnul! Când ești căzut în parte și în grele fără de legi și o sândit de ele, te lupți ca să trăiești. Tu nu uita că încă mai e belșug de har, cum a fost sus pe cruce pentru acel cântare. Fiindcă atât de mult Tatăl ne-a iubit, că a dat la moarte pe singurul Său Fiu, ca oricine crede în El și în jertfa Sa, să primească viața și mântuirea ta. Și atât de mult Tatăl ne-a iubit, că l-a dat la moarte pe singurul Său Fiu, ca oricine crede în El și în jertfa Sa, să primească viața și mântuirea ta. Fiindcă atât de mult Tatăl ne-a iubit, că a dat la moarte pe singurul Său Fiu, ca oricine crede în El și în jertfa Sa, să primească viața și mântuirea ta. Slăvit să fie Domnul! Amin. Iată Domnul poate. V-ați deschis inima în dimineața aceasta? Pentru că Domnul e aici prezent. Și gata să iei în inimile noastre. Dacă vă văd așa că sunteți mai împiorați, mai plin parcă de viață, am vrea să mai facem o rugăciune. Dar înainte de lucrul acesta, vreau să vă motivez la rugăciunea aceasta. Facem o rugăciune specială și să fim încurajatori că Dumnezeu lucrează. În Psalmul 118, cu versetul 14, spune în felul următor. O să citesc versete. Domnul este tăria mea și pricina laudelor mele. El m-a mântuit. Strigăte de biruință și de mântuire se înalță în cortul celor neprihăniți. Dreapta Domnului câștigă biruința. Dreapta Domnului se înalță, dreapta Domnului câștigă biruința. Versetul 17 spune în felul următor. Nu vom muri, ci vom trăi și vom vesti lucrările Domnului. Așa cum Dumnezeu îi ascultă rugăciunile fratelui David, ascultă rugăciunea bisericii, că toți ne-am rugat împreună. Și credem cu adevărat că Dumnezeu mișcă lucruri. Și vrem să mai facem o rugăciune, pentru că mai sunt cauze. Să ne rugăm, să o purtăm în rugăciune pe Emilia, din Biserica Baptistă, care este grav bolnavă, ne-a scris sora Denisa. Pe grupul bisericii. Ori dumneavoastră n-ați citit. Ați citit, slavă Domnului. Să ne rugăm pentru Andreea, nepoata sorei Rozalei, fata sorei Tana, care a fost la un pas să-și piardă viața. Cel care a condus mașina este decidat. Dar slavă Domnului că Dumnezeu pe ea a ținut în viață. Și credem că Dumnezeu are un plan și cu fata aceasta. Ne rugăm pentru Bianca și pentru Ianis. Ne rugăm pentru Atiță. Ne rugăm pentru Iulia. Ne rugăm pentru sora Kelly. Ca Dumnezeu să le mângâie inima în continuare să întărească. Ne rugăm pentru o tânără de la Obârșia care marți seara a luat hotărârea și vrea să se boteze. A spus că nu vrea să treacă anul acesta până nu că eu legământ cu Domnul. Între timp ce eram acolo și ne rugam, am predicat Evanghelia, o venit la mine și a spus, frate, vreau să spun ceva. Lucrurile pentru mine n-au niciun sens în viață. Parcă nu mă pot bucura de nimic. Am tot ce-mi doresc, dar nu. Și când m-am rugat pentru ea, Domnul a spus, pune să încheie legământ cu mine, că lucrurile o să aibă sens și claritate în viața ei. Și m-am dus la ea și i-am spus, de câte ori ai spus Domnului? Zice, de fiecare dată când veniți aici, așa spun, Doamne, mă botez. Doamne, mă botez. Și numai nu o fac.
Și uite, Domnul mi-a spus să spun că dacă vei face lucrul acesta și vei fi hotărât în lucrarea aceasta, Dumnezeu îți va da biruință și propășire. Și Dumnezeu lucrează. O mai fost un tânăr pe nume Lucian. Nu l-am mai văzut niciodată pentru prima dată când am văzut marți acolo. Și l-am întrebat, zic, cum a fost? O plăcut ce ați auzit aici, cântările, mesajul? Mi-a spus, zice, mi-a ajuns aici în inimă. Vreau să mai vin. Vreau să mai vin. M-am uitat la el. Credeți-mă că m-am studiat. Nu era un om oarecare. Știa multe lucruri. Și avea cultură generală destul de multă. Și mă rog ca Dumnezeu să lucreze. Și cred din toată inima că anul acesta, până de Crăciun, vom avea o botez. Și Dumnezeu va mai întoarce sufletul la pocăință. Ne rugăm pentru locația Obârșia. Acolo Dumnezeu începe să lucreze într-un mod extraordinar. E o luptă. Dumnezeu ne cere să ne unim mai mult. Ne rugăm pentru Paști. Ne rugăm pentru bărbatul acesta care îl văd din nou în mijlocul nostru. Mai avem acolo în spate un alt bărbat care îl văd pentru prima dată. Dumnezeu să vă dea... Părinții lui Ianis. Părinții lui Ianis, iertați-mă. Dumnezeu să vă dea viață binecuvântată, liniște sufletească, să vă răspundă la întrebări, să știți că aveți niște copii extraordinari. Am fost cu ei în tabără, sunt niște copii care merită toată plăcerea și Domnul să vă binecuvânteze. Să-i facă o binecuvântare pentru dumneavoastră ca familie și o binecuvântare pentru noi ca biserică. Și să nu uitați un lucru. Ceea ce binecuvintează Dumnezeu va rămâne binecuvântat pe cei. Facă Dumnezeu prin dumneavoastră să facă o trezire în comuna Obog. Aveți o comună frumoasă și Dumnezeu să lucreze. Iar acum, dacă îmi permiteți, în 5, maxim 10 minute, vreau să am un gând pentru cei, pentru familia, n-am știut cine sunt, pentru familia lui Ianis, pentru dumneavoastră, pentru Alex. Vreau să am un gând pe care îl simt de dimineață din partea lui Dumnezeu. Ne rugăm în gândurile noastre pentru fratele Nicu care va vesti cuvântul lui Dumnezeu astăzi ca Dumnezeu să ne vorbească. Ne rugăm pentru tineri, ca ori de câte ori se ridică în picioare, cântările lor să învioreze poporul. Ne rugăm pentru cei bolnavi care sunt în suferință. Ne rugăm pentru Sorin. Și vreau să vă spun ceva. Cereți numărul lui Sorin de la sora Cristina. Și trimiteți mesaj. Și scrieți mesaj în felul următor. Sorine, în biserică, de câte ori vii, biserica arată mai frumoasă cu tine. Fără tine parcă e pustie. Luați numărul fratelui Lucică și spuneți de fiecare dată când vii în biserică, oamenii sunt încurajați prin prezența ta în biserică. Luați numele lui alți frate și soră care nu vine de mult la biserică. Sunați-o pe sora Dana și spuneți, stai liniștită, Dumnezeu are în vedere ca să lucreze în mântuirea fetiței tale. Și noi ca biserică ne rugăm. Luați numărul lui cei care credeți dumneavoastră că au nevoie de lucrul acesta. Și încurajați-vă prin lucrul acesta. Să vedeți dacă nu vor veni în locul acesta. Atunci când ei vor citi, luați numărul lui Alex și încurajați-vă de fiecare dată să vină. Uite, ne rugăm pentru tine, Dumnezeu să-ți mântuiască sufletul, Dumnezeu să-ți găsească o soție după voia Lui, să ajungi să faci un legământ cu Domnul și un legământ în căsătorie tot cu Domnul în biserică și să fie o binecuvântare pentru cei din jurul tău. Și dacă Dumnezeu nu va lucra, înseamnă că Dumnezeu nu ne ascultă rugăciunea. Dar atunci când Sorin se va uita pe telefon și va vedea, oi, cine mi-a trimis mesaj? Sora, fratele. El se va simți încurajat. El se va simți iubit de Dumnezeu și de dumneavoastră. Luați numărul părinții lui Ianis și trimiteți-l mesaj. Încurajați-i cu versete din Biblie. Încurajați-i cu psalmi. Încurajați-i cu ceea ce vreți dumneavoastră. Și după aia Dumnezeu va lucra. În Matei, capitolul 13, de aici vreau să am câteva gânduri. În mod special pentru ei, dar și pentru noi. Versetul 47 în jos. Pilda năvodului. Împărăția cerului se mai aseamănă cu un năvod aruncat în mare care prinde tot felul de pești. După ce s-a umplut, pescarii o scot la mal și jos, aleg în vase ce este bun și aruncă afară ce este rău. Tot așa va fi și la sfârșitul veacului. Îngerii vor ieși, vor despărți pe cei răi din mijlocul celor buni și va arunca în cuptorul aprins. Acolo va fi plânsul și câștirea dinților. Ați înțeles voi toate aceste lucruri? I-a întrebat Iisus. Da, Doamne, au răspuns ei. El le-a zis. De aceea, orice cărturar care a învățat ce trebuie despre împărăția cerurilor se va asemăna cu un gospodar care scoate din visteria lui lucruri noi și lucruri vechi. Cărturar înseamnă neșcolit. N-are facultate, n-are nici master. Și oricine va învăța pe un om despre împărăția lui Dumnezeu,
Așa cum David le spune la oameni despre Dumnezeu, veniți la biserică. Așa cum îl îndeamnă pe Alex, cum îndeamnă pe frații, veniți la biserică, că Dumnezeu ascultă rugăciune. La biserică se primește eliberare. Dumnezeu mă eliberat și pe mine. Împărăția lui Dumnezeu se aseamănă cu un năvod. Un năvod care e aruncat în mare. Năvodul acesta e năvodul lui Iisus Hristos. Marea este lumea aceasta în care trăim noi. Semănătorul sunt eu și dumneavoastră. Sămânța îi cuvântul lui Dumnezeu și nu are de a face cu ceea ce spune fratele Gore, fratele Filip sau oricare dintre dumneavoastră. Ce are de a face cu cuvântul lui Dumnezeu care e viu și lucrător. Și noi de fiecare dată ce facem aici? Sămânăm sămânță în inima voastră. Țarina, dacă citim pilda Nevinei, el a răspuns ce înseamnă sămânța cea bună este Fiul omului. Auziți? Sămânța cea bună este Fiul omului. E cuvântul lui Dumnezeu, nu e altcineva. Sămânța cea bună este Fiul omului. Țarina este lumea. Sămânța cea bună sunt fiii împărăției. Nechina sunt fiii celui rău. Vrăjmașul a semănat-o, care este diavolul. Secerișul este sfârșitul veacului, sărăcitorul sunt îngeri. Noi imaginați-vă numai un pic un lucru. Noi sămânăm sămânța lui Dumnezeu. Noi suntem îngeri. Putem să zicem felul următor. Suntem oamenii lui Dumnezeu care sămânăm vestea cea bună a Evangheliei. Și le spunem oamenilor să pocăiască, să creadă în Hristos. Pentru că vestea cea bună a Evangheliei aduce bucurie, aduce transformare, aduce biruință, aduce pace, aduce vindecare, aduce lucrurile lui Dumnezeu și lucrurile cerului. În spatele meu mai este unul care și astăzi e în biserică și seamănă necredință, seamănă dușmănie, seamănă invidie, seamănă, cum să vă spun eu, lucruri care teamă, frică, panică, agresivitate, seamănă tot felul de lucruri. Și să vă o luptă în mintea noastră și este sămânța cea bună care e cuvântul lui Dumnezeu. Țarina este inima noastră și pământul nostru care cade de multe ori cuvântul lui Dumnezeu. Și acum stați și ascultați și spuneți, da, asta e sămânța lui Dumnezeu. E vestea cea bună a Evangheliei. De acolo să ascultăm. Și după ce ajungeți acasă, parcă cineva vine și vă fură toată sămânța, e vrăjmașul. Nu mai am timp de biserică, m-am săturat de frații aceștia, nu mai ei cântă, nu mai ei predică, nu mai ei dau îndemnuri, nu mai ei și nu mai ei. Vedeți cum vine vrăjmașul? Pe când Dumnezeu ne cheamă pe fiecare să fim ceva. Nu mă vreau să vă spun ceva. Sămânța cea bună, grâul, va crește totdeauna cu nechina. Atunci, acum vorbim metaforic la țară. Dumneavoastră știți ce înseamnă grâu, știți ce înseamnă neghină. Urea mea care crește împreună cu grâu. În anul de grâu, mere secerătorul, bagă combina aia și e tot ce e bun. Dar numai bobul curat. Numai din ăla se face făină. Din neghină niciodată nu se va face nimica. Și așa va fi în lumea aceasta. Noi vom trăi împreună cu neghina. În biserică s-ar putea să fie neghina. Dar Dumnezeu ne-a așezat să ne iubim unii pe alții. Împreună va trăi și bobul și neghina. Numai la sfârșitul veacului va veni îngerii și va despărți pe cei buni de cei răi. Va despărți oile de capre. Va zice, veniți binecuvântat pe Tatălui meu, în partea dreaptă de moșteniți împărăția cerului și cei răi plecați și nu v-am cunoscut niciodată. Vedeți? În loc să ascultăm de cuvântul lui Dumnezeu, să primim în inima noastră sămânța bună a Evangheliei, să primim lucrurile pe care Dumnezeu, pentru că Biblia spune că nu poți să slujești și la Mamona și la Dumnezeu. Nu! Dumnezeu îți întinde mâna și te binecuvintează. Când schimbi celălalt din este, îți spune toată bucuria, îți spură pacea, îți spură liniștea, îți spură copiii, îi duce din biserică sau din copiii care ai crescut moral și le-ai dat învățătură, îi duce în societatea aceasta nebună și învață tot felul de lucruri. Vreau să vă spun ceva. Doamne și domn părinții lui Ian și al lui Bian. Locul acesta e cel mai protejat. De aici au ce să învețe. De aici apare și un model în societatea în care trăim. Copiii dumneavoastră vor fi viitorul de mâine. Și vă veți bucura mai sfârșit când vă vor aduce rode. Se vor căsători în biserică, vor primi binecuvântarea lui Dumnezeu. Așa e și cu binecuvântarea cerului. Atâta timp cât tu pleci departe de Tatăl, pleci departe de casa lui Dumnezeu, ai risipit averea părinților, nu? Atunci când te întorci înapoi, Tata te primește. Alex, Tata te primește astăzi, îți întinde mâna, îți pune pe degetul în el un semn al legământului care vrea să-l facă cu tine. Și de astăzi înainte nu vei mai intra în casa vrăjmașului care e casinou, care îți spură bucuria, îți spură banii, îți spură munca. Eu am trecut pe acolo și știu ce înseamnă lucrurile acestea. Dar astăzi, dacă vrei să asculți vestea bună a Evangheliei, îi cuvântul lui Dumnezeu. Aici, prin sângele lui ești spălat, prin sângele lui ești curățat.
Și noi avem nevoie în dimineața aceasta. Vreau să vă spun că nici noi nu suntem mai buni ca dumneavoastră. Și noi suntem niște păcătoși sfințiți prin sângele lui Iisus Hristos. Și de fiecare dată când venim la cina Domnului, ne aducem aminte ce înseamnă cina Domnului. Ne aducem aminte că Hristos a murit și a plătit datoriile noastre. De astăzi înainte nu mai trebuie să plătiți nimic dumneavoastră, ci Hristos va plăti în locul vostru. De asta am avut și am ținut să am gândul acesta de binecuvântare pentru dumneavoastră. Și mă rog ca Dumnezeu să vă binecuvinteze inimile. Și mă rog ca Dumnezeu să vă binecuvinteze mintea. Și să vă țină treji și sănătoși. Dragi frați și surori, nu mai ascultați vocea celui rău, că în biserica e în limbaj Dumnezeu nu lucrează. Unul dintre oameni care nu pot să vă dau nume, mi-a spus în felul următor. De cât timp ești venit aici? Zic, cam un an și ceva, prieten. Zice, peste 5 ani tot așa se găsești. Zic, nu e adevărat. Asta o crezi tu. Eu niciodată nu o să cred. Și ați văzut cum a venit vrăjmașul să înseamnă necredință în inima mea. Da, așa e. Când te uiți, nu se întâmplă nimica. Nu se văd mă realizări. Îți niște frați bătrâni, alții sunt tineri. Alții nu au chef de rugăciune, alții nu au chef de cuvânt, alții nu vin miercuri, alții nu vin. Nu contează. Dumnezeu iubește pe fiecare așa cum sunt. Nu vă lăsați înșelați de sămânța neghinii, de ceea ce seamănă și tâlbură în mintea noastră, ci ascultați de cuvântul lui Dumnezeu. Împărăția cerului se asemăna cu un gospodar care scoate din vesteria lucruri noi. Toți cei ce sunt în Hristos sunt o făptură nouă. Cele vechi s-au dus. Alex, primește-L astăzi pe Hristos în viața ta. Primește-L și tu celălalt, Alex, al lui fratele Marian, pe Hristos în viața ta. Să vezi că de astăzi înainte lucrurile în viața ta vor fi noi, vor fi clare, vor fi binecuvântate. Îți vei găsi o soție, îți vei găsi un loc de muncă, îți vei găsi tot ce vrei tu. Și Dumnezeu va fi binecuvântat. Uită-te la David, la fratele tău, ia exemplu pe el, ascultă ce zice el, vină cu el la casa lui Dumnezeu, ascultă de mama ta și ies sfaturile ca din partea lui Dumnezeu. Pentru că nu are importanță ce ai făcut în lumea aceasta, frați și surori, ci are importanță că Dumnezeu nostru atât de bun încât primește. Dacă astăzi te întorci la el acasă, nu, dată de departe. L-a privit, l-a luat în brață, o tăiat vițelul cel îngreșat și a făcut o sărbătoare. Atunci când cineva se întoarce din păcat la Hristos, în cere sărbătoare, îngerul laudă pe Dumnezeu, biserica se bucură, vei avea frați și surori, vei avea oameni care vor fi lângă tine, vei avea oameni care te vei putea baza pe ei. Atunci când nu mai înțelegi ce înseamnă nimic, atunci când mintea ta este golă, Cel care poate să-ți umple inima și mintea, Iisus Hristos. Facă Dumnezeu ca lucrurile din viața noastră să devină realitate. Am vrea să facem rugăciunea aceasta. Să ne rugăm pentru oamenii aceștia care sunt în mijlocul nostru, așa cum ne-a rugat pentru noi. Să ne doră așa cum ne doare de noi. Să facem rugăciunea aceasta cu atâta dragoste și compasiune. Nu trebuie să fie o rugăciune neapărat lungă, ci să fie o rugăciune din sinceritate. Din toată inima. Că Dumnezeu ascultă rugăciunea și dă biruință. Iar pentru noi care suntem la cina Domnului, cina Domnului este o explicație. Cuvântul vestim înseamnă a ne spune, a explica. Și anume Hristos, Mântuitorul lumii, a plătit tot ce trebuie pentru noi. Dacă ne uităm la Isaia 53, El a luat suferințele noastre, a luat bolile noastre. Și prin lucrurile acestea, prin rănile Lui suntem tămăduiți astăzi. Prin rănile Lui avem vindecare. Prin rănile Lui avem pace. Și prin sângele Lui iertarea păcatelor. Frați și surori, poate ești aici în dimineața aceasta și spui, în săptămâna aceasta nu sunt vrednic să iau cina Domnului. Am verat la soție, poate am mințit sau am făcut lucrul acesta. Vreau să spun ceva. Nu prin lucrurile acestea ești vrednic, ci prin Hristos. Lasă-L pe El să-ți plăsească în rugăciunea aceasta inima. Și lasă pe Dumnezeu să apropie de tine și tu apropii de El. Ca astăzi să ai bucuria de plină. În numele Lui Iisus Hristos. Amin. Haideți să ne ridicăm în picioare. Și să facem rugăciunea aceasta pentru cei nemântuiți din familiile noastre. Pentru cei ce ne vizitează biserica. Și nu uitați. Faceți lucrul acesta. Luați numărul lui Sorin, luați numărul lui fratele Lucică, luați numele de telefon. Sora Denisa nu e în jocul nostru. Sunați-o pe biserică și întrebați-o ce s-a întâmplat. De ce n-ai putut ajunge la cină? Pentru că aici la cină, nu? Îi părtășie trupul lui Hristos închegat. Și atunci lucrurile vor deveni realitate. Amin. Haideți să lăudăm pe Domnul prin cântarea care spune: timpul cel din urmă a sosit acum, fraților, ca să ne pocăim. Firea pământească vrea să ne robească, dar cu toți din somn să ne trezim. Aleluia. Iată Domnul, frate, la inimă îți bate. Deschide și nu-l refuza. Lumea și curvia, vă aduceți aminte, pofta și mândria, alungă-le din
inima ta. Timpul cel din urmă a sosit acum, fraților, ca să ne pocăim. Firea pământească vrea să ne robească, dar cu tot din somn să ne trezim. Iată Domnul, frate, la inimă-ți bate, deschide și nu-l refuza. Lumea și trufia, foca și mândria, alungă-ne din inima ta. Iată Domnul, frate, la inimă-ți bate, deschide și nu-l refuza. Lumea și trufia, foca și mândria, alungă-ne din inima ta. Domnul cercetează și apoi lucrează în fiii săi care se supun. Ca se umiliște și se pocăiește, îi conduce chiar vieții drum. Iată Domnul, frate, la inimă-ți bate, deschide și nu-l refuza. Lumea și trufia, foca și mândria, alungă-ne din inima ta. Iată Domnul, frate, la inimă-ți bate, deschide și nu-l refuza. Lumea și trufia, foca și mândria,
Aș vrea să descriem Cartea Sfântă Biblia la pagina 984, traducerea după Cornilescu, la capitolul 16, cu versetul 16. Aș vrea să citesc acest verset. Cine va crede și se va boteza, va fi mântuit. Dar cine nu va crede, va fi osândit. În familia mea, noi suntem 6. Și jumătate am venit la Domnul. Să ne ajute Dumnezeu să întregim familia, să cântăm spre slava Lui în casa lui Dumnezeu. Așa cum Dumnezeu a pus mari mele pe inimă să vină în casa Lui, Dumnezeu i-a pus pe inimă și fratelui meu, Alex, să vină în această dimineață în casa Lui. Slavă Domnului! Mulțumesc Domnului că simt că îmi răspunde la rugăciuni. Și mai este tatăl meu și mai am încă 2 frați. Aleluia! Și tatăl meu a fost săptămâna trecută în casa lui și aș vrea să mă rog pentru el să fie nevoie să plece departe, să lucreze, să-și găsească un loc de muncă aici în apropiere. Amin! Să poată veni și el în casa lui Dumnezeu și ne bucurăm cu toții de prezența lui Dumnezeu. Amin! În Ioan, capitolul 3, cu versetul 18, la pagina 1028, spune următoarele lucruri. Oricine crede în El nu este judecat, dar cine nu crede a și fost judecat, pentru că n-a crezut în numele singurului Fiu al lui Dumnezeu. Aș vrea ca în următoarea rugăciune să ne rugăm pentru cei nemântuiți. Glorie Domnului! Să insistăm că fiecare dintre noi avem în familiile noastre persoane care încă nu s-au întors la pocăință și la cunoașterea adevărului de plin al lui Dumnezeu. În Fapte, capitolul 2, versetul 38, scrie: pocăiți-vă, le-a zis Petru, și fiecare din voi să fie botezat în numele Domnului Iisus Hristos spre iertarea păcatelor voastre
apoi veți primi darul Sfântului Duh. Dumnezeu să ne ajute la aceasta. Amin. Să ne pocăim cu adevărat și să nu mai umblăm pe lucrurile pieritoare ale acestei lumi, să nu ne mai complacem în păcat, să fim curați înaintea Lui, să ne simțim pe zi ce trece tot mai mult. Amin. În Psalmul 22 cu versetul 27 scrie: toate marginile pământului își vor aduce aminte și se vor întoarce la Domnul. Toate familiile neamurilor se vor închina înaintea Lui. Domnul să ne ajute la acest lucru. Să venim înaintea Lui sinceri, curați și să trăim o viață așa cum El dorește. Ajută. În prezența Lui. Aș vrea să intrăm la rugăciune și mai am un lucru de menționat. Aș vrea să vă rugați pentru încă o persoană. Am cam multe cereri, cam multe persoane să vă rugați. Domnul să ne ajute să fim roditori. Amin. Să ajungem cât mai multă lume la Dumnezeu. Pentru asta am fost chemați să aducem în casa Lui cât mai multă lume ca să cunoască adevărul lui Dumnezeu. Pentru femeia care aș vrea să vă rugați, se numește Metie și Angela. Trece printre momente foarte grele și are nevoie de rugăciune, foarte multă rugăciune. Eu am fost și săptămâna trecută, dacă nu mă înșel, sau acum 2 săptămâni, pe grupul bisericii. Ea este nepocăită și aș vrea să ne rugăm și pentru mântuirea sufletului ei. Amin. Plecați pe genunchi să intrăm la rugăciune. Haideți să ne ridicăm în picioare. Cuvântul Domnului astăzi este din 2 Corinteni, capitolul 1, de la versetul 3 la 11. Pagina 1128. Doamne, mângâie în dimineața aceasta și simt nevoie că avem nevoie și eu am nevoie și biserica are nevoie și Domnul ne-a vorbit prin rugăciunea astăzi și Domnul, mă bucur mult cu mărturisirile care frații noștri astăzi le-au adus. Să nu ne fie rușine. Pentru că așa se încurajează biserica, așa încurajăm pe slujitor. Domnul să-i folosească și am cerut ca sprijinul și ajutorul dumneavoastră în rugăciune. Mărit să fie Dumnezeu. Binecuvântat să fie Dumnezeu Tatăl, Domnul nostru Iisus Hristos, Părintele Îndurător și Dumnezeu oricărui mângâieri, care ne mângâie în toate necazurile noastre, pentru că prin mângâiere cu care noi înșine suntem mângâiați de Dumnezeu, să putem mângâia pe cei ce se aflau într-un necaz. Căci după cum avem parte din belșug de suferințele lui Hristos, tot așa prin Hristos avem parte de belșug de mângâiere. Așa că dacă suntem în necaz, suntem pentru mângâiere și mântuirea voastră. Dacă suntem mângâiați, suntem pentru mângâierea voastră, care să arate prin faptul că răbdați același suferințe ca și noi. Și nădejdea noastră pentru voi este neclintită, pentru că știm că dacă veți avea parte de suferință, aveți parte și de mângâiere. În adevăr, fraților, nu voim să vă lăsăm în necunoștință despre necazul care m-a lovit în Asia, de care am fost apăsat pentru măsură de mult, mai pe sus de puterile noastre, așa că nici nu mai trăgeam nădejde de viață. Ba încă ne spuneam gândul că trebuie să murim pentru ca să ne punem încrederea nu în noi înșine și Dumnezeu care i-a înviat morții. El ne-a izbăvit și ne izbăvește din astfel de moarte și avem nădejdea că ne va mai izbăvi încă. Voi și vă ne veți ajuta cu rugăciunile voastre pentru binefacerile făcută nouă prin rugăciunile multora să fie pentru mulți un prilej de mulțumire lui Dumnezeu pentru noi. Amin. Amin. Haideți să luăm loc. Să rog pe fratele Gole, Domnul să binecuvânteze, să încurajeze prin ieșirea dânsului și oamenii și frații să meargă. Și prieteni, dacă doresc, au libertatea aceasta, Domnul să fie lăudat, mărit să fie Domnul. Permiteți-mi fac această introducere. Suferința, frați și surori, nu este ușoară. Și nimeni n-ar vrea să o accepte, nimeni nu-i place, dar o spun cu toată dragostea și cu toată responsabilitatea. Suferința pentru mine este o binecuvântare. Și
tot m-am întrebat, Dumnezeu ne-a binecuvântat în suferință, în necazuri, în probleme, și atunci când noi am spus că nu mai putem, Dumnezeu a fost gata să slăvit să fie Domnul, să aducă mângâiere. Biserica Domnului nu este scutită de suferință. Biserica Domnului nu este scutită de aceste necazuri, pentru că spune cuvântul lui Dumnezeu, în lume veți avea necazuri. Dumnezeu ne-a chemat la lucrarea aceasta și mântuirea Domnului care a pregătit-o pentru noi, frați și surori, nu este la voia întâmplării sau gata, se câștigă doar prin rugăciune. Să ne ajute Domnul să ducem lupta aceasta până la capăt. Și foarte important este că suferința poate este cea mai mare provocare pentru critic. Când tu treci prin necazuri sau probleme, oamenii vine și spune, iată l-a pedepsit Dumnezeu, iată nu mai iubește Domnul. Și am întâmpinat asta. Pentru că de aceea am făcut această introducere. Spune că dacă voi spuneți că sunteți copiii lui Dumnezeu, de ce trebuie să suferiți boală și necazuri? Și cuvântul Domnului spune pentru noi, dacă boala este o urmare a păcatului și voi spuneți că sunteți sfinți, de ce trebuie să vă pedepsească Dumnezeu? Dacă Dumnezeu este cu voi, de ce permite să ne pedepsim și să vă omorâm unde este Dumnezeul vostru? Domnul să fie lăudat. Noi credem că Dumnezeul nostru este în cerul și privește la noi. Și atunci când ești gata de moarte, și atunci când cineva vrea să te prigonească, să te omoare, și avem acest argument pe vremea împăratului Nero, anul 40, spune, creștinii erau băgați în arena romană. Și erau acolo torturați, erau prigoniți, erau puși pe nuc, erau crucificați, erau sfâșiați de fiarele sălbatice și stăteau și slăveau pe Dumnezeu și nu se speriau de această suferință, adică moartea. Necazul care fiecare poate este groaznic și moartea este groaznică, frați și surori. Dar spune, pentru mine, Apostolul Pavel, dacă trăiesc sau dacă mor, este una. Și să ne ajute Domnul să știm că ținta noastră este cerul. Să nu ne fricoșeze și să spunem, Doamne, gata, sunt gata de moarte, nu mai pot, ce se întâmplă cu mine? Dumnezeu să ne binecuvânteze. Aș vrea să învățăm în dimineața aceasta 3 gânduri frumoase care Dumnezeu mi le-a pus pe inimă. Ce trebuie să facem după ce treci prin suferință? Primul lucru este, Domnul să fie lăudat, să binecuvântezi pe Dumnezeu. Doamne, dar poți să te binecuvântezi? Da. Și spuneam frații astăzi și l-a binecuvântat pe Dumnezeu și m-am bucurat. N-am știut că frații vom mărturisi. Sau frații n-am știut ce cuvânt o să am astăzi. Dar Dumnezeu, iată, să ne ajute să biserica Domnului să binecuvânteze pe Dumnezeu. Dumnezeu este bun și durător cu noi, oamenii, și vrea ca niciunul să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Vreau, rog frații să afișeze Matei, capitolul 18, cu versetul 14, vom citi câteva versete pentru încurajarea noastră dimineața aceasta. Tot așa, nu este voia Tatălui din cerul să piară unul măcar din acești micuți. 1 Timotei, capitolul 23, cu versetul 4. Slăvit să fie Domnul. Câteva gânduri foarte frumoase. 1 Timotei, capitolul 23, cu versetul 4. Doamne, binecuvântează pe Ianis să scrie frumos. Slavă Domnului! Domnul este bun. 1 Timotei, capitolul 23, cu versetul 4. Ne folosim de laptop. Cu ajutorul Domnului găsim mai repede. Care voiește ca toți oamenii să fie mântuiți, să vină la cunoștința adevărului, și Psalmul 103 cu versetul 8, foarte minunat aici ne vorbește Dumnezeu, Domnul să fie lăudat. Cred că fiecare dintre noi și biserica noastră întotdeauna l-a binecuvântat pe Dumnezeu. Cunosc cazuri. În anii noștri de slujire împreună, Dumnezeu ne-a ridicat biserica. Și toți care ne-am ridicat și am spus, Doamne, mulțumim că ne-ai rezolvat problema, ne-ai mângâiat chiar prin suferințe, chiar prin necheas, chiar prin operație. Spunea-ți la Digi, prin încercarea care a trecut, și Dumnezeu l-a binecuvântat pe Dumnezeu. Omenește este greu. Omenește este greu să scapi de cancer, nu-i așa? Omenește este greu să ai o operație groaznică.
Dar binecuvântat să fie Dumnezeu că atunci când tu nu mai poți, poate Domnul și Dumnezeu ne ridică, slăvit să fie Dumnezeu. Haideți să citim Psalmul 103 cu versetul 8. Domnul este îndurător și milostiv, îndelung răbdător și bogat în bunătate. Domnul să se îndure de noi, trebuie să-L chemăm prin rugăciune și s-a făcut rugăciuni în dimineața aceasta, rugăciuni pentru frați și spunea fratele David în dimineața aceasta și eu doresc. Și fiecare dintre noi dorim ca familiile noastre. Dar, frați și surori, dacă nu ne rugăm atunci când suntem în suferință, când să ne rugăm? Când ne merge bine? Și atunci, nu? Dar gândește în suferință, parcă ești mai înfocat. Strigi mai mult la Dumnezeu, te apasă ceva. Și spune David, câtă vreme am tăcut, mi se topeau oasele în gemetele mele, adică necurmat și a mărturisit păcatul, a strigat la Dumnezeu, l-a chemat pe Domnul și Dumnezeu spune, iată om după inima mea, Dumnezeu să ne binecuvânteze. N-aș vrea să trecem prin ce a trecut David, dar iată că s-a rugat Domnului, chiar dacă a fost suferința grea, copilul mort, Dumnezeu a vorbit, încercarea care a fost dată, Dumnezeu l-a ridicat și în dimineața aceasta doresc ca Dumnezeu să binecuvânteze frații care trec prin probleme. Amin. Frații care au încercări care nu mai au nicio putere, dragii mei. De aceea Dumnezeu dimineața aceasta vrea să binecuvânteze biserica noastră. Vom sta la masă cu Domnul și Dumnezeu să fie lăudat. Haideți să citim Psalmul 86 cu versetul 5. Domnul vrea în dimineața aceasta să ne vorbească. Că Tu ești bun, Doamne, gata să ierți și plin de îndurare cu toți cei ce Te cheamă. Și Dumnezeu spune că dă ploaie și peste buni și peste răi. Nu face diferența și predica fratele Filip odată, nu știu dacă și-ar fi aminte, că Dumnezeul nostru este bun, gata de îndurare. Și mulțumim lui Dumnezeu că s-a îndurat de orașul Baș. Mulțumim lui Dumnezeu că se îndură de familiile noastre. Și au mărturisit frații, rugăciuni ascultate, cereri împlinite. Și avem, la zona acolo, avem plicurile noastre care aducem o dată pe an și Dumnezeu ne uităm la sfârșit de an, facem bilanțul și mulțumim Domnului că este rezolvare. De ce? Este meritul lui Dumnezeu. Domnul să fie lăudat. Îmi place atât de mult când Maria, Domnul a binecuvântat-o. Spune că Elisabeta a venit și a binecuvântat-o. N-a fost ușor, frați și surori. Dar ea mărturisește și spune, pentru Maria mărturisește, cel atotputernic a făcut lucruri mari pentru mine. Numele Lui este sfânt și îndurarea Lui se întinde din neam în neam. Și sufletul meu slăvește pe Domnul. Dumnezeu a binecuvântat-o. N-a fost ușor o fecioară să rămână însărcinată. Era o problemă mare, putea să fie omorâtă cu pietre. Era o ocară. De aceea Dumnezeu în încercare și în suferință te ridică și te îmbărbătează. Știți ce spun oamenii? Dacă este pocăit, de ce? Cum spuneam înainte, de ce trece prin încercări? De ce trece prin necazuri? Au venit prietenii la Iov și au spus, bleastă-mă pe Dumnezeu. Și omul lui Dumnezeu nu este, și este foarte simplu să vorbim, dar nimeni n-ar putea să fie în situația prin ce a trecut Iov. Numai Dumnezeu știe și momentele acelea foarte grele. Sunt momente, frați și surori, care oamenii decurg în suferință la alte mijloace. Își au viața, se duc și fac rău, spune că nu mai are nicio speranță, dar în dimineața aceasta Dumnezeu să dea viziune și înțelepciune bisericii, să credem că speranța este Hristos. Să credem că Dumnezeu nu ne va părăsi niciodată. Nu voi vă părăsi nici de cum. Aveți încredere în Dumnezeu. Și Domnul este la Tatăl și mijlocește pentru noi. Și Duhul Sfânt este și Cel ce ne mângâie. Mărit să fie Dumnezeu. Haideți să citim Isaia, capitolul 66, cu versetul 13. Dumnezeu ne mângâie. Isaia, capitolul 66, versetul 13. Binecuvântează, Doamne, pe fratele Anis. Avem nevoie și de frați cu informatică, să meargă repede. Domnul să-i binecuvânteze și ne bucurăm pentru acești tineri minunați care Dumnezeu a lăsat în biserica noastră. Și iată că se roagă. Nu este la voi întâmplare. Ceea ce a spus fratele Filip este adevărat. Să credeți că Dumnezeu
se folosește de tinerii noștri și îi folosește la rugăciune. Slăvit să fie Dumnezeu. Isaia 66, cu versetul 13. Cum mângâie pe cineva mama sa, așa vă voi mângâia eu, dar veți fi mângâiat în Ierusalim. Și știm această poveste frumoasă, când Dumnezeu i-a mângâiat pe ucenici, când Dumnezeu i-a mângâiat pe apostoli, chiar dacă au trecut prin probleme grele. Și n-a fost ușor. Dar spune că prin necazurile acestea și fiecare a avut chemarea și mângâierea specială. Și iată că Dumnezeu a fost gata să mângâie. Întrebarea în dimineața aceasta, ești gata să lupți în suferință? Sau renunți la altceva? Sau ești gata să spui nu mai pot? Biserică dragă, te provoc împreună cu mine. Haideți să fim puternici. Haideți atunci când avem necazuri și suferințe să-L glorificăm pe Dumnezeu. Și oamenii din jurul nostru să vadă, iată omul lui Dumnezeu. Aleluia. Și spune, și avem un argument minunat în 1 Împărați, capitolul 17, când femeia spune atunci lui Ilie, zice, omule al lui Dumnezeu, cunosc acum că și cuvântul lui Dumnezeu în gura ta este adevăr. La început a venit astfel și a avut altă stare. Vedeți, noi de multe ori ne schimbăm. Când într-un fel, când într-altul. Dar tot Dumnezeu face. Că dacă te-ai gândit numai la boală, te-ai gândit numai la suferință, probabil că ai luat-o razna. Dar Dumnezeu ți aduce, îți dă putere și trebuie să gândești pozitiv. Doamne, binecuvintează biserica în dimineața aceasta să gândim pozitiv. Haideți să... În partea a doua și mulțumesc lui Dumnezeu, cred că Dumnezeu în dimineața aceasta, al doilea lucru care Dumnezeu ne provoacă și ne învață în dimineața aceasta, ce trebuie să faci când treci în suferință, să mângâi pe cei care trec prin aceeași problemă. Să ne ajute Domnul biserica noastră să o facem. Și am făcut. Ne-am dus la spital, am cercetat pe bolan, am cercetat pe văduvă și Domnul să ne ajute să o facem cu toată dragostea și cu tot respectul. Haideți să dăm citire. Psalmul 112, versetul 7 și 8. Psalmul 112. El nu se teme de veștele, ci inima lui este tare, încrezătoare în Domnul. Inima este mângâiată, n-are nici teamă până ce își vede împlinită dorința față de potrivnicilor lui. Amin. Întotdeauna când cineva vine și aduce vestea și Domnul să ne ajute să aducem vești bune. În biserica noastră, și mulțumim Dumnezeu că frații își dau silința și ne dăm silința, să aducem vestea aceasta minunată. Dar vine Domnul să aducă, să spună și s-a întâmplat să vină un mesager sau un om al lui Dumnezeu să spună așa vorbește Domnul. Pune viața în îndoială că vreau să-ți iau viața. Ce-am face, frați și surori? Iată că spune că omul lui Dumnezeu, Ezechia, trimite Dumnezeu pe Isaia și omul lui Dumnezeu, după ce Isaia aduce acest mesaj, n-a fost un mesaj oarecare, spune că omul lui Dumnezeu s-a întors cu fața la pereche și a vărsat multe lacrimi. Și a spus, Doamne, adu-ți aminte că am slujit o vreme în tinerețea mea. Slăvit să fie Domnul. Curajul acesta și cu ajutorul Dumnezeu, Dumnezeu ne dă dreptul acesta să cerem de la Domnul că El ne ascultă. Să știți, frați și surori, că spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu nu se uită sau nu ține seamă de vremurile de neștiință. Poate în viața noastră, din copilăria noastră, ne-a afectat în viața când am crescut mai mult. Sau poate că n-am avut o copilărie bună, sau am fost necăjiți. Am crescut în familie, am văzut în familia noastră probleme. Eu vreau să spun și despre mine, n-a fost ușor să crești într-o familie cu încercări, cu probleme, ca și dumneavoastră. Dar mulțumim lui Dumnezeu când Iisus intră în casa oamenilor, când cuvântul lui Dumnezeu intră în inima noastră, totul se schimbă. Ne schimbă caracterul, ne schimbă principiile, Dumnezeu ne dă viziune și suntem astfel de oameni. Doamne, ajută biserica noastră să facem lucrul acesta. Haideți să mai dăm citire. Slăvit să fie Dumnezeu. Roman, capitolul 16, versetul 3 la 7. Puneți sănătate, pricire și apoi tovarășului mie de lucru în Hristos, mai jos, care și-au pus capul
în joc ca să-mi scape viața, le mulțumesc nu numai eu, dar și toate bisericile ieșite dintre neamuri. Spune sănătate și bisericii care se adună în casa lor, spune sănătate lui Epenet, prea iubitul meu care a fost cel din rod al Asiei pentru Hristos. Spune sănătate Mariei care s-a ostenit mult pentru voi. Spune sănătate lui Andrei și lui Luia, rudele mele și tovarășii mei de temniță care sunt cu bază între apostoli, ei au venit la Hristos mai înainte de mine chiar. Slăvit să fie Dumnezeu. În dimineața aceasta, când vom pleca acasă, haideți să spunem că Dumnezeu este bun în casele noastre. Să spunem la vecinii noștri ca să-i încurajăm și chiar și la cei bolnavi care nu mai are nicio speranță. Du-te și spune că Dumnezeu are un plan minunat. Poate îți va spune, păi da, dar de ce sunt bolnav? De ce trec prin suferințe? De ce? Și asta este treaba lui Dumnezeu. Și cuvântul Domnului spune, mă îndur de cine vreau și am milă de cine place. Este oare nici de cum? Oare este nedreptate în Dumnezeu? Și Dumnezeu este gata să facă lucrul acesta. Al treilea lucru, frașilor, și cu ajutorul Dumnezeu vrem să încheiem mesajul, pentru că cu ajutorul Dumnezeu vrem la cina Domnului să vorbim și despre acest lucru și Domnul să ne folosească și să avem bucuria aceasta și părtășia aceasta la cina Domnului. Slăvit să fie Dumnezeu! Suferința întărește rodul nostru sau întărește felul de a întări și pe alții. Și eu cred că atunci când noi nu mai putem, Dumnezeu este gata să aducă izbăvirea celorlalți. Și Apostolul Pavel spune că în Asia, acolo când a trecut prin încercări, el la rândul lui a întărit pe ceilalți. Și temniță întărea pe ceilalți. Și Dumnezeu să ne ajute. Cunosc o familie care greu încercată de ani de zile. Și în ziua de astăzi, cu copii mulți, îl laudă pe Dumnezeu și prin încercările acestea niciodată nu a renunțat. Haideți să citim Roman, capitolul 5, versetul 3 până 5. Ne bucurăm chiar și în necazurile noastre, că știm că necazul aduce ce? Răbdare. Trebuie să fie Domnul. Răbdarea aduce biruință în încercare, iar biruința aceasta aduce nădejde. Însă nădejdea aceasta nu înșală, pentru că dragostea lui Dumnezeu a fost turnată în inimile noastre prin Duhul Sfânt care ne-a dat, căci pe când eram noi în afară, încă fără putere, Hristos la vremea cuvenită a murit pentru cei nelegiuiți. Domnul să fie lăudat. Vreau să întreb în dimineața aceasta biserica. Suntem gata să luptăm? Vreți ca să lămotărâi, ca să spunem, Doamne, nu mai vreau să te pur la alte lucruri. Cunosc familii, frați și surori, care în loc să facă ce trebuia, a făcut alte lucruri. Și Domnul să ne ajute, a pus țigare în gură, a depus la băutură, a jurat pe Dumnezeu și nu a făcut un lucru să fie Hristos slăvit. Și cel ce a avut biruință a avut Satan. Vreau ca dimineața aceasta Dumnezeu să vorbească inimii noastre și să spunem, Doamne, vreau să lupt până la capăt. Doamne, ajută-mă să nu fiu un om care să aducă blamă și să fiu un om care aduce binecuvântarea. Doamne, ajută-mă ca în viața mea, dacă trec prin probleme, să nu decurg la alte lucruri. Și știu pe cineva apropiat, care a trecut prin această încercare și primul lucru care a fost, s-a dus și a pus țigare în gură. De la țigare a venit băutura. De la băutură a venit trăguitul. De la trăguit a venit necredința. Și diavolul a adus ce? A adus blestem în familia aceea. Și de aceea multe familii, frați și surori, sunt pierdute. Și Dumnezeu în dimineața aceasta să ne rugăm ca familie care trec prin necazuri și nu mai pot face față. Dumnezeu să aducă izbăvire. Dumnezeu să aducă izbândă și Duhul Sfânt să fie acolo în familia aceea. Ce folosești dacă te îndepărtezi de Dumnezeu?
Și cuvântul Domnului spune, unde mă voi ascunde de fața ta? Când sunt pentru Domnul este acolo, dacă mai voi ascunde în cerul și acolo, dacă voi ascunde în țărâna pământul și acolo. De aceea Dumnezeu să binecuvinteze, să stăm în prezența lui Dumnezeu. Ajutorul vine de la Domnul și spune că pe când eram noi încă fără putere, Hristos la vremea cuvenită a murit pentru cei nelegiuiți. Hristos a murit pentru noi și scopul Domnului a fost ca noi să fim salvați și Dumnezeu să ne binecuvânteze. Nu este ușor. Haideți să ne încurajăm unii pe alții. Când vezi pe un frate că trece prin suferință, nu-l critica. Și pune în situația lui, de ce o are Dumnezeu? Roagă-te pentru el, sau sora care o vezi, roagă-te ca Dumnezeu să-i dea putere. Și împreună, frați și surori, vom birui. Și împreună Dumnezeu ne va da binecuvântare. Și împreună Dumnezeu ne va ajuta și ne va ridica. Și împreună vom putea steagul biruite și vom zice, mare este Domnul. De ce? Că Dumnezeu este în casa lui, slăvit să fie Dumnezeu. Haideți să ne bazăm pe Domnul. Haideți să ne bazăm pe puterea lui Dumnezeu, că Dumnezeu știe să ridice, știe să îmbărbăteze, știe să salveze. Ești gata să lupți în dimineața aceasta? Sunt gata să lupți, să spun, Doamne, vreau să lupt până la capăt, din toate puterile mele. Te iubesc, Doamne, te iubesc în suferință, te iubesc în necaz. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Haideți să ne ridicăm pe picioare și să ne rugăm și să-i mulțumim Domnului. Și Dumnezeu să ne dea putere să spunem, Doamne, astăzi iau decizia, orice s-ar întâmpla, fie că e duc de boală, fie că e cancer, fie că e rinic, fie că e plămâni, eu știu să te laud, Doamne, în suferința mea, slăvit să fie Dumnezeu. Amin. Sper că nu vă supărați pe mine, dar așa cade, nu știu de ce trebuie să depășesc eu mereu timpul. Suntem la masa Domnului, dacă ne permiteți, sper nu din mesaj să depășim, ci stând la masă cu Domnul. Amin. E frumoasă părtășia și este o cântare care spune părtășie, părtășie, binecuvântată ești. Ne aduci multă bucurie și pe toți ne înfrățești. Binecuvântat să fie Domnul. Aș vrea, fiind la masa Domnului, cred că fratele Nicu putea să mai meargă un pic, dar dacă așa stau lucrurile, vreau să continui câteva gânduri, frați și surori, pentru că suntem la masa Domnului. Dumnezeu ne-a vorbit în această dimineață și ne-a spus ce trebuie să facem atunci când trecem prin suferință. Și aș vrea să continui legat de lucrul acesta, cu atât mai mult, repet, că suntem la masa Domnului. Atunci când venim la casa lui Dumnezeu și vrem să stăm cu Domnul la masă, frați și surori, și vii tulburat de evenimentele din viață, de starea ta sufletească, de lupta care o duci în frământarea ta zilnică, aici este locul în care poți să stai de vorbă cu Iisus. Domnul a trimis doi ucenici și a spus, mergeți și pregătiți odaia în care vreau să mănânc Paștele împreună cu voi. Și în momentul în care s-au așezat la masă, spune cuvântul lui Dumnezeu în Ioan 13, că Hristos s-a ridicat, s-a sculat de la masă și a început să le slujească. Aleluia! Și dacă îmi permiteți să gândesc un pic mai mult pasajul acesta, aș merge până acolo încât aș transpune în perioada noastră faptul că noi am venit aici, suntem în odaia de sus, în casa lui Dumnezeu, în locul în care Dumnezeu binecuvintează și Hristos s-a ridicat în această dimineață și vrea să stea cu tine de vorbă. Aleluia! Și n-a rostit niciun cuvânt prima dată. A practicat. A luat un ștergar, a luat un lighean, s-a dezbrăcat de haina lui și s-a încins cu ștergarul acela. Ce vreau să spun în această dimineață este faptul că dacă ai venit aici, în casa lui Dumnezeu, Hristos e pregătit să stea cu tine de vorbă. În tumultul vieții, în încercarea prin care treci, stai cu Iisus de vorbă. Maria cu Marta au trimis vorbă lui Iisus și au spus, învățătorule, cel pe care îl iubești, Lazar, prietenul tău este bolnav. Maria cu Marta au trimis vorbă la Iisus. Femeia cu scurgere de sânge a venit înaintea lui Dumnezeu și a spus, mă voi duce și poate n-apuc să stau cu el de vorbă, că femeia n-avea voie să intre într-o adunare în care erau bărbații, mai ales în sinagogă, în momente din acelea. Și tot
ești în lipsă, neajuns, frământare, luptă cu ispitele sexuale, luptă cu, la nivelul minții, legate de gândul de ură, de vrăjmășie, de mândrie, așa cum se spunea data trecută. Te lupți și ne luptăm și ne frământăm cu grijurile acestea. Haideți să venim la Domnul, frați și surori. Au avut ucenici în părtășia aceasta și la un moment dat Hristos se ridică și spune, după ce binecuvintează azima și rodul viței, spune, unul dintre voi mă va vinde. Și fiecare dintre ei a început să se uite și a spus, fratele Nicu-i de vină. Din cauza lui fratele Nicu nu merge bine lucrarea. Fiecare dintre ei a început să se uite unul la altul și a zis, cred că Ioan, că ăsta stă mai mult pe lângă Domnul Iisus. Eu fi băgat ceva în buzunar și acum vrea să-l promoveze. Că știți că ucenicii credeau în mod deosebit că împărăția va fi atunci pe pământ și ei or să fie unul ministru de interne, unul de afaceri, de externe. Și uite așa, fiecare dintre cei 12 și-au văzut deja locul în guvern. Și știți că pe drum, înainte de cina Domnului, ucenicii, așa cum spuneam data trecută, le-a venit în minte un gând. Și au început să se certe pe drum. Auziți? Să se certe pe drum. Venind la cina Domnului. Care dintre ei să fie? S-a trecut gândul ăsta vreodată prin minte. Care cânte cel mai bine la biserica ei? Păi nu m-a pus pe mine când să vezi dacă cântam eu. Aduceți aminte? Oac. Cine? Eu. Păi nu m-a pus pe mine să mă rog, că să vezi cum vai. Ați auzit expresii din astea? Nu vă trecut prin cap, să fie Domnul, că la noi nu se întâmplă. Mă ridic pe Domnul pentru asta. Vino și stai de vorbă cu Domnul. Într-o biserică cineva a spus la un moment dat că el nu i-a pus niciodată și l-a pus frații la învol. Și când s-au ridicat în picioare, zis, fraților, mă vedeți că eu nu mă mai văd. Domnul să vă binecuvinteze. Și s-a pus jos. Nu-i pentru el, dar ai vrut să vezi cum e acolo. Să vezi că aici e prezența lui Dumnezeu și nu poți să vorbești orice. Nu poți să vorbești oricum. Nu poți să vorbești oricând. Dar ești aici înaintea lui Dumnezeu în această dimineață și Domnul spune, vreau să stau cu tine de vorbă. Este o cântare care spune, cu Iisus vreau să stau de vorbă atunci când suntem numai noi. Să-i spun durerea, să-i spun cazul, să-i spun starea prin care trec. Vrei să stai de vorbă cu Iisus? Hristos a zis în Luca 22:15, am dorit mult, atât de mult vrea Dumnezeu să stea de vorbă cu tine și cu atât mai mult la masa Lui. David a zis, mai este cineva, 2 Samuel 9, care să mă port cu el cu o bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu. Și a venit Țiba, slujitorului Mefiboset, și a spus, mai este cineva. Eu vreau să spun în această dimineață că mai este cineva care se ocupă de problema ta. Mai este cineva care este interesat de tine și de viața ta. Mai este cineva căruia îi pasă de suferința ta, de lipsa ta, de frământarea ta, de neajunsul tău. Pe cineva mai interesează de tine. Și acesta este Iisus Hristos, Domnul, care vrea să stea cu tine de vorbă. Ai trimis vorba la Iisus să-i spui problema ta. Trimite-i în această dimineață, vin înaintea lui Dumnezeu și stai de vorbă cu Domnul. Atunci când vii la masa Domnului, așteaptă. Apostolul Pavel vine și spune în 1 Corinteni 11, de la versetul 18, mai întâi de toate aud că atunci când veniți la adunare, între voi sunt dezbinări și în parte o cred. Și auziți de ce? Căci trebuie să fie și partide între voi ca să iasă la lumină cei găsiți buni. Vă aduceți aminte de Amasa. Te iubesc, frate, sunt cu tine. Și când treci prin suferință, nu te mai caută nimeni. Când vă adunați, dar în același loc, nu este cu putință să mâncați cina Domnului. De ce? Fiindcă atunci când stați la masă, fiecare se grăbește să-și ia cina adusă de el înainte altuia. Așa că unul este flămând, iar altul este beat. Cina Domnului se sărbătorea într-o altfel de circumstanță. Poate nu cum o sărbătorim noi în această perioadă. Aduceau fiecare dintre ale lui de acasă și unul n-avea ce să aducă, altul aducea prea mult, altul mânca prea mult, altul n-a apucat să mănânce. Domnul ne spune în această
dimineață așteaptă. Așteaptă izbăvirea din partea lui Dumnezeu. Așteaptă să auzi glasul lui Dumnezeu. Așteaptă să vezi cum Dumnezeu lucrează și în dreptul tău. Te-ai rugat de multă vreme și n-ai primit rezolvare. Isaac s-a rugat ca soția lui să poată să nască. Dar au trecut aproape 20 și ceva de ani până s-a născut Iacov cu Esau. Sau până s-a născut Isaac. Nu? Dumnezeu i-a vorbit lui Avram când avea 75 de ani. Și apoi i-a vorbit când avea 99. Și s-a născut Isaac abia la 100 de ani. După 25 de ani. De când Dumnezeu i-a vorbit. Și până când Dumnezeu a făcut. Așteaptă. Vrem să lucreze Dumnezeu. Va lucra și lucrează Dumnezeu. Ceea ce trebuie să facem noi este să așteptăm. Să așteptăm să vedem izbăvirea și brațul Lui care ne vine în ajutor. Binecuvântat să fie Domnul. Să aștepți pe fratele tău și să vezi dacă e căzut. Stai lângă el și luptă. Că e ușor să arăți cu degetul. E mai greu să te pleci pe genunchi și să spui vreau să postez pentru tine săptămâna asta. Cât de mult ai făcut lucrul acesta? Dar știi, să arăți cu degetul. Nu cred că v-am spus. Ia uitați, știi? Când arăți cu degetul, unul înspre tine, unul înspre fratele, unul înspre Dumnezeu și 3 sunt spre tine. Care e mai vinovat? Îl de sus, din lateral sau din spate? 3 sunt către tine. Așteaptă. Așteaptă și luptă alături de cel căzut. Așteaptă și luptă alături de cel care are nevoie de ajutor. Stai la masa Domnului și uite-te că lângă tine ar fi trebuit să fie cineva și nu este în această dimineață. Nu te grăbi. Stai înaintea Domnului și mijlocește și roagă-te pentru cel care lipsește în această dimineață. Și poate ar fi vrut să fie aici. Sora Dana nu este. Probabil este în vizită la spital. Sau poate sora Rozalia este cu copiii, cu nepoții la București. Dar ar fi dorit și dorește să fie alături de noi. Frați și surori, ne cheamă Domnul să așteptăm. De ce îngăduie Dumnezeu? Spunea fratele Nicu. Știți de ce? Matei, capitolul 25, ne spune de ce. Pentru că atunci când cineva trece prin încercare de la Elim, Dumnezeu vrea să vadă ce fac cei sănătoși. Atunci când am fost bolnav, pe voi nici nu vă interesa. N-ați venit, nu m-ați vizitat, nu m-ați căutat, nu m-ați sunat, nu vă interesa, nu vorbesc de mine, dar și mie mi s-a întâmplat și vorbesc de Domnul, da? Dumnezeu când trece pe cineva prin încercare, se uită la ceilalți sănătoși să vadă ce fac ceilalți sănătoși. Dar vreau să spun un lucru. N-aștepta ca cineva să te sune când ești bolnav, dacă atunci când ai fost sănătos n-ai sunat pe nimeni. Nu te aștepta. Cum ai făcut? E principiul biblic. Nu e încredințare. Nu dacă vrei sau dacă îți place. E principiul lui Dumnezeu. Nu aștepta să fii băgat în seamă dacă nu înveți să bagi în seamă pe cel de lângă tine. Tot ce voiți să vă facă oamenii vouă, ce trebuie să facem? Practică tu. Practică tu. Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta, frați și surori. Stăm înaintea lui Dumnezeu și venim cu inimile sfâșiate. Stăm înaintea lui Dumnezeu și venim la masă cu Domnul. Și aș vrea să merg mai departe și în al 3-lea rând, atunci când ucenicii au venit și au stat la masă cu Domnul, în părtășie, cu fiecare dintre ei. Unul dintre ei spune cuvântul lui Dumnezeu că era mai apropiat, și anume Ioan, și stătea la masă culcat pe pieptul lui Isus. Frați și surori, atunci când venim la masa Domnului, privește la jertfa de la Calvar, privește la Golgota, privește la Fiul lui Dumnezeu care a venit să moară pentru tine și pentru păcatul tău. O să predic probabil altă dată despre ideea aceasta. Atunci când vii la masa Domnului, când stai la masa lui Dumnezeu, nu te mai uita la ceilalți. Fiecare dintre voi, 1 Corinteni 11:28, fiecare să se cerceteze, dar pe cine? Pe fratele de lângă. Că la asta ne-a chemat Dumnezeu, nu pe toți, ci pe slujitori. Să vadă dacă oaia are ce să mânce, să vadă dacă oaia are nevoie de vindecare, să vadă dacă oaia are nevoie de hrană, de îngrijire. Dumnezeu a chemat pe cineva să se ocupe de asta. Pe tine te-a chemat să te uiți la tine. Pune oglinda în față și vezi starea în această dimineață. Uită-te la tine. Privește la tine și privește la Hristos.
Evrei, capitolul 2, 12 cu 2, spune să ne uităm țintă la căpetenia și desăvârșirea credinței noastre, adică la Iisus, care pentru bucuria care era pusă înainte, adică pentru ceea ce urma să vină, a suferit rușinea, a disprețuit rușinea, a suferit bajocura, a suferit crucea. De ce? Pentru că se uita la noi și ne-a văzut pe mine și te-a văzut pe tine peste ani, milenii și viacuri, că într-o zi, în data de 11, vei sta înaintea lui Dumnezeu și vei spune: Doamne, sunt un om păcătos și vreau să stau cu tine la masă. Vreau să am iertare din partea ta. Vreau să primești și eu iertare de la tine. Haideți să ne ridicăm în picioare. Să venim înaintea lui Dumnezeu și să-i spunem: Doamne, sunt aici înaintea ta. Dacă n-ai încheiat legământ cu Dumnezeu, în această dimineață te îndemn, caută să faci legământul cu Dumnezeu. Nimic nu este mai important decât relația ta personală cu Dumnezeu. Vei trece prin încercare, vei trece prin necazuri, dar vei trece diferit față de cel care nu-L are pe Hristos. Pentru că atunci când îl ai pe Hristos, viața cu El și în încercare aduce bucurie. Aleluia! Roman 5, citea fratele Nicu, răbdarea aduce biruință. Și biruința aceasta aduce nădejde. Noi nu suntem fără nădejde. Noi avem o speranță. Că avem pe cineva care îi pasă de noi. Iisus Hristos Domnul este aici în această dimineață. Și mă rog, frați și surori, să privim înspre Domnul. Să așteptăm izbăvirea și răspunsul de la Dumnezeu. Și să ne uităm înspre Domnul. Așa cum se uită robii la mâna stăpânului, așa se uită ochii noștri la Domnul. Până când? Până va avea milă de noi. Dacă te-ai uitat în jurul tău și n-ai văzut izbăvire, ridică-ți privirea în sus și privește înspre Domnul. Ridică-ți privirea în sus și uită-te la El. Că dacă te vei uita la mine, cu siguranță, fața mea probabil neluminată, te va întrista sau într-o anumită măsură. Dar poți să te uiți la noi și să-L vezi pe Hristos. Poți să te uiți la cel de lângă tine și să-L vezi pe Hristos. Aleluia. Privește la Domnul. Aleluia. Și privește prin ochii Lui. Pentru că dacă vei privi la El, ochii ți se vor lumina. Psalmul 34. Când îți întorci privirea spre buzunarul fratelui, ți se umflă inima că la tine nu e așa de gros. Așa-i? Asta spune Psalmul 34. Când te vei uita la fratele, nu? Când îți întorci privirile spre El, aleluia, te luminezi de bucurie și nu ți se umple fața de rușine. Binecuvântat să fie Domnul. Haideți așa cum stăm, să venim înaintea lui Dumnezeu și, frați și surori, să ne cerem iertare. Prieteni care ești cu noi în această dimineață, stai înaintea lui Dumnezeu și cereți iertare. Și dacă vrei să ne rugăm pentru tine, o vom face cu drag și cu bucurie. Pentru că vrem să ai încredințarea aceasta că Dumnezeu este Cel care și astăzi poate să ierte păcatul. Sângele Lui a pus și pentru tine. Sângele Lui a pus la Calvar. Până când? Predicam la Găvănești joi, vrei să porți mască. Până când? Până vei închide ochii. Masca nu te ajută în fața morții. Fățărnicia, răutatea, invidia, mântria sunt prea buni. Eu n-am nevoie de Hristos. Nici n-ai ce să cauți la biserică dacă n-ai nevoie de Hristos. Dar dacă ai venit aici în această dimineață, ridică mâna spre cer și spune: Doamne, sunt aici. Vreau să te oprești în dreptul meu. Vreau să te oprești în dreptul vieții mele. Vreau să te oprești în viața mea. Vreau să stau cu tine de vorbă. Stai înaintea Domnului, roagă-te și cere biruință din partea lui Dumnezeu. Așteaptă și îndreaptă-ți privirea spre El, că El este Cel care aduce biruință. Binecuvântat să fie Domnul. Ne închinăm Domnului. Ne închinăm înaintea Ta și proclamăm numele Tău, Doamne. Ne închinăm înaintea Ta și cinstim numele Tău, Doamne. Ne închinăm înaintea Ta și chemăm numele Tău peste noi în această dimineață. Suntem pe brațul Tău, Doamne. Suntem înaintea Ta și dorim binecuvântarea Ta. Te proclamăm și Te slăvim înălțându-ți numele. Dorim să ne dai putere, Doamne, să trecem biruitor prin încercare, Doamne. Să ținem fruntea sus, să ne îndreptăm privirea către Tine. Ne închinăm înaintea Ta, laudând și slăvim numele Tău, cerând biruință de la Tine, putere și nădejde. Te chemăm, Doamne, peste Elim, peste fiecare inimă intrată în locul acesta, în dimineața aceasta. Avem nevoie de prezența Ta, avem nevoie de brațul Tău, avem nevoie de îndurarea Ta, Doamne. Te chemăm în această dimineață, te strigăm și înălțăm glasul către Tine în această dimineață. Cercetează-ne în bunătatea Ta,
Doamne, ajută-mă să încurajez. Doamne, ajută-mă să fiu gata. Tu ești partea noastră. Tu ești dragostea noastră. Doamne, ajută-mă să nu ne curgă